Asta a fost chiar dificil. Băi, nu vreau să știți cum am stat aici. Credeți-mă pe cuvânt. Frumos, frumos. Bun. Red. Da, mi trebuia mai de albastru, dar... Deci de fiecare dată când pun prima dată aia roșie, chestia asta roșie, stau o secundă sau două în aer fără să fiu prins de ceva. Bun, hai să vedem acum. Deja se cam complică situația. Așa, unde am revenit la povestea noastră dragă. Deci, cum să zic eu, am zis, bă, hai, i-am spus la antrenorul meu, coach Paulo, antrenorul portughez care mi este antrenor timp de 2 săptămâni aici în Portugalia. Haideți, domnul, mergem și noi, anul trecut am fost la Adventure Park, hai să mergem și anul ăsta. Deci, da, e foarte fain, e foarte bine pentru musculatură, nu știu ce, cățărări, una alta. Și am zis că da, mergem. Și cred că am ajuns aici. Arsenal Park, suntem, nu știu, cred că mai avem 3 zile de stat în Portugalia și după aia plecăm. Și, da, ce pot să zic, mișto. Ia să vedem pe care să o alegem noi. E bine, clar pe asta la altă. Hai, la altă e prea... Cu capul. Ha? Și așa. Bun. Sigurat, ce-ți astea așa. Doamne, fii cu mine. În timp ce cei de la Matinfo stau foarte bine, mersi la un calculator, eu mă cațăr de nebun pe aici, fără motiv. De parcă ar fi viața mea în joc aici, frate. Mai zi ceva. Ia, joacă și pe asta, frate. Mai intră și în fund hamul ăsta, nu în fund, altundeva. Hai să mai vorbesc. Că deja chestia asta e prea de tot. Dacă n-aveam hamul ăsta cu telefonul, mă duceam primul. Eram primul acum, aș fi și terminat traseul. Ce să mai... Dacă au reușit ăștia și am făcut și anul trecut, po, și anul ăsta, frate. Hai că urmează după Tiroleana, o aud. Hai că sar peste asta, bag piciorul direct aici. Na, mai fă ceva acum, frate. 3, 2, 1 și... Nu, vino ca. Așa. Baby.